Salut și bine v-am găsit la primul episod de Minecraft. Aici ne căutăm un skin. Știu că odată am găsit un skin când dădeam așa de blocat. Și așa că caut toate. Că virgule caut. Aici nu mai găsesc double chat. Îl am pe ăsta. Păstar. Nu știu ce am zis că îl găsesc pe acolo. Intru cu el. Stați un pic. Intrăm cu fratele meu. Deci, acum. Eu sunt într-o cameră, iar el e în alta. Da, deci acum nu știu pe unde e. Rareșe! Pe unde ești? Eu sunt acolo, la spawn. Mă vezi pe mapă? Da, deci el e cu hack. Bă, să zici dacă îți place skin-ul meu. Atunci mi s-a apărut mie care hack, asta joacă de mult timp. Cine căcat a dat? Nu! Mor! Bă, eu trălocul. Ești full diamond, fire. Ai și tu diamond să... Da, n-ai hack. Nu, dar de ce zbor? Dacă mai... Bă, nu, ies după mapă dacă mai dai. Ai și tu diamante să-mi dai și mie? Bă... Ce? Ce vrei? Ai ceva să-mi dă? Dă-l. Cât ai rând? 22? Așa. Mai ai ceva să-mi dai? A? Bă, nu da carne purtezi. Na. Na. Îți place, bă, skin-ul meu? A? Bă, eu ies după mapă. Ți-am zis, dacă mai dai mine, eu ies după mapă. Bă, mai ai ceva să-mi dai? Eu vin după tine. Nu, stai pic. Unde ești? Uite-o oaie, bă! Am omorât. Ce, bă? Bă, eu de ce nu pot să dau în tine?
Uite, bă, eu dădeam în tine, dar nu puteam. Bă, Rareș! Uite, dau în tine. Ce ai în mână, mă? Wow, ce? Am crezut că eu ce? Mi. Am una. Am două, de fapt. Mama, am un steak și 53. Ce mai am? Și iron-ul și dale. Atât? Bă, dă-mi oaia aia. Ce cal frumos. Rareșe, ai și armură să-mi iau și o calul ăsta? Aoleu. Bă, tu ești pe creativ? Bă, dar tu când ai găsit atâtea diamante, mă? Ce naibii? Asta Salemel. Păi nu, tu mi-ai dat. Asta? Ui. Putea. Deci cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă. Deci, pa, pa!